Salutare la toată România și la toate țările. Eu sunt Alex și bine v-am regăsit un joc de război cu avioane. Uite cum se cheamă. Este război cu avioane acesta. Uitați ce am eu. Am un pistol cu laser aici și un bombardier. Și uitați ce avion frumos. Și puteți să aveți și coechipieri aici. Are multiplayer, sunt aici totuși încă alături de veverița nebună care se uită la videoclipuri. Trebuie să distrugeți aveți diferite măsuri. Puteți face șmecherii. Join the party. Oh, I've got you now. Money in the bank, baby. Și este aici cineva Almost. aici și nu știu cine mai spune și Oh, yeah. un amic, știu că spune o mai Area. pe mine mă nebunește cu ori la pizza. Money in the bank, baby. Aveți o hartă aici, așa trageți cu bombardierul Incoming. cu mitralia. Să nu este... Am și alt navă, dar că asta e preferata mea. Și ce bani sunt diamantele. Spuneți-mi voi în comentarii care sunt mai valoroși, diamantele care în jocul ăsta se fac foarte ușor sau banii Weapons are now care în jocul supercharged. ăsta se fac extrem de greu. Yep, that hurt. Aoleu, am sărit. Și când te trântești, poți să te trântești de apă. Mami, zici că e ciment. Oh, I've got you now. Și rachetele mele, dacă vedeți, sunt învățătoare. Da, nu chiar mai ceva de genul. Și am aici o parte. Stay on target. Money in the bank. That will not buff out. Da, Let's head home, Bonzo. Dacă vreți să aflați. Și asta a fost o luptă. Durează cam vreo 4 minute. Depinde cum jucați. Și videoclipul cu Minecraft, nu știu dacă v-a apărut și dacă v-a apărut foarte mic. Și am să închid episodul aici pentru că mai am multe de recuperat, că n-am mai făcut episoade de foarte mult timp.
Adică, cum v-am spus, n-am putut numai la episoade din Minecraft. Nu am putut să... N-am putut filma. Că aplicația de filmat nu mai m-a lăsat să filmez vreo câteva zile. Cred că vreo 2 săptămâni. Și ăsta a fost primul episod. Din acest joculeț minunat. Pe nume Bombshells. Nu uitați să dați un like și un comentariu. Pa, pa!